Ia de sus, că se fi copii. Ia faceți puțină imagine aici ca să filmeze. Da, dă-te așa. Ia de începe. Ăsta-i ța? Toni, dă-te de aici, vor să filmeze. Mă ascult. Da, ia și tu un pic. Lua și voi mâna. Vreau, du-te, pune mâna și tu pe el. Du-te până pe el. Mersi, da, nu vreau. Du-te până mâna. Nu vrei? Să se facă un poza la foame. Are alții mai mari. Căței, i-ați văzut, mă, căței? Ia! Deci este mâna ciopănescă. El crește mare. Uite ce frate. Rate, vină în față! Mamă, dar cum se uită ăsta? Se mișcă frumoase, băi! Mamă, ce mare e aia, cea mai mare! Mai multe! Pleacă, Uite-ți bă, frate! Nu! Hai să le fac poză la cap! Da, da. Uitați-vă acolo sus. Uitați-vă sus. Ăștia sunt ciobăneștii. Deci, da, cățelul acela mic pe care l-am văzut, așa o să devină, mare. Deci arele. Să lasă oile pe loc. A, uite berbetul. Uite ăștia. Ăștia cu salbele alea în față sunt berbeți merinos de palas. Este cea mai bună rasă de lume la noi. Chirața la Nu v-am prungat viața de la zi. ce să-mi pungă aia când noi dau una? Vedem oile aici. Da. Oprește să vedem acolo. Dar ce e departe? Cum ești în București? Știți cât este recordul la producție de rând la un metru? Ce știu eu? La o tunsoare. Eu știu. E cel mai productiv, da. Păi și cum e băgat înăuntru dacă Ciobanii sunt obișnuiți. Ciobanii sunt obișnuiți. El lua și ăia sunt merinoși. Da. Se cucușă și... Ne adaud cât costă un merinos de pască? A spus că acum i-ați cumpărat. Care-i prețul? Dar știi că a spus că e estimativ la... Prețul eu, că mai târziu, că acum sau de Prețul, ca să știm și este... 8 milioane un merinos de palas pentru prăsilă. ce ai? Da, pentru că e o chestie. Pentru... Da. Deci e pentru rasă, este o mare calitate de rasă de lână. Da. Leagă acolo că să vină și oile să nu s-a... Deci dacă am spus că producția la un berbec e 24 de kilograme, plus de asta, ferul de lână este cel mai fin, e mai subțire, este ondulat, este mai lung și este cel mai, cel mai solicitat în textile. Vara în luna iunie se trebuie. Cam în luna aprilie se înțuiesc, așa se numesc. Păi, aveți mașină de dus? Că la atâtea uite că aveți mașină de dus. Ci că manual se turn, dar au mulți ciobani, au vorbit ciobani arăți. 14 ciobani. Dacă nu vedem faci,
Au adus turmele de oi aici, mai aproape ca să le vedem. Oile ca ți-a copus de găsea. Hai de pou, tot bine. Du-te și mai aproape cu... Lasă de la urmă, să merge la... Aproape el? Aproape aparat cu din. De baloni de lucernă care hrănesc animalele iarna. Vara ele pască pe și așa, iar Vin înapoi. stabulație da. Deci aici care efectiv mare cumule de la țăranii care au Vin noile înapoi. E frică de ele. Plec de aici. Hai! Haide că vin noile! Ce vrei să fac? Și aia. De la Constanța, de la Român, de la raftă, mă să murie, mă să când nasul licită. Azi când zi în mașină, noi trebuie să de Ce corne mare are. zi în mașină. Ce are cornele așa mare? Dă-le mai încoace, Ioan, mișcă-le mai încoace. Mișcă-le mai încoace. Lasă-le limbile, lasă-le de la mână. Uite-te-mă pe ăla, că ești să vezi mare. La că pare părere.
acolo,